Spre deosebire de alți ani, gorjenii au fost mult mai cumpătați în ceea ce privește mâncarea și băutura. Chiar și așa, autospecialele au circulat în permanență prin județ. Pacienții cu boli cronice nu s-au simțit bine nici de sărbători. Nu atât de multe solicitări pe cât am avut în alți ani, în perioada Paștilor, și nu cu atât de multe solicitări datorate excesului alimentar, pe cât ne-am fi așteptat. O particularitate este aceea că, de fapt, au predominat situații în care afecțiuni, bolnavi cu afecțiuni cardiace sau respiratorii au solicitat ambulanța pentru decompensarea acestora, prin poate abuz de sare sau lipsa medicației, nerespectarea medicației, schimbarea temperaturii, schimbările rapide de temperatură din această perioadă. Au fost însă și cazuri în care gorjenii și-au dorit să-și încheie brusc socotelile cu viața. Un tânăr din Târgu Cărbunești chiar a reușit să-și îndolieze familia în prag de sărbătoare. Au fost tentative de suicid care nu au avut consecințe foarte grave. Am avut într-adevăr și spânzurat chiar în ajunul Paștelui, dar și alte cazuri care s-au rezolvat. Deci tineri minori care au făcut tentativa și pe care totuși i-am adus la spital sunt în afara pericolului. Un bărbat și-a găsit fiul de 33 de ani spânzurat de grinda acoperișului casei sale. Polițiștii au efectuat cercetarea la fața locului, constatând faptul că pe corpul bărbatului nu au fost identificate urme de violență. Și la secția de primiri urgențe a fost aglomerație mare, medicii lucrând la foc continuu.